Situația pandemică în instituțiile de învățământ din țară, după primele două săptămâni de la reluarea procesului educațional, are o dinamică în creștere, dar nu a atins nici pe departe un nivel critic. Asta susține ministrul educației Igor Șarov, care în cadrul unei ieșiri la presă a prezentat datele actualizate cu privire la cazurile de COVID-19 înregistrate în sistemul educațional din Moldova. Elevi confirmați pozitiv 187, cadre didactice confirmate pozitiv 173, cadre didactice în autoizolare 288, personal nedidactic și auxiliar confirmate pozitiv 40, personal nedidactic și auxiliar în autoizolare 118. Aceste date ne arată că cel puțin până acum școala nu a fost o sursă de risc mai mare decât au fost activitățile celor neimplicați în procesul educațional. În prezent, din cele 1240 de instituții de învățământ general publice și private care activează, doar 10 își desfășoară activitatea la distanță din cauza carantinei, ca și în cazul a 171 de clase, a mai declarat Igor Șarov. În context, oficialul a dat asigurări că autoritățile caută cele mai eficiente soluții pentru a permite elevilor și studenților să-și continue cursurile în modul tradițional. Și de ce insist să reamintesc câteva elemente cheie a căror respectare este obligatorie, nu opțional, dacă vrem să ne fie mai bine. Și am să insist de fiecare dată asupra acestora. Aerisirea, organizarea curățenie și dezinfecție instituției de învățământ, spălarea cât mai frecventă a mâinilor și dezinfectarea lor, purtarea de către elevii a măștilor în spațiile comune, purtarea măștilor de către personalul didactic și nedidactic al școlii. La final, ministrul a venit cu un mesaj către părinți și profesori, menționând totodată că sistemul educațional din Moldova va suferi la greu în momentul în care numărul de infectări va crește în rândul dascălilor. Să nu uităm, copiii nu fac ceea ce spun adulții, dar ceea ce fac adulții. Este foarte important să avem grijă nelimitată față de cadrele noastre didactice, educatorii, învățătorii, profesorii, corpul didactic. Rolul domnilor sare este unul esențial, dacă nu e profesor, nu e școală. Precizăm că numărul de școli care și-au sistat activitatea în ultimile două săptămâni este egal cu numărul de școli închise la 1 septembrie.